Oh, salut! Și asta mă băieți și bine! Bercea, asta suntem alături cu Sebi și cu Legumă. Am găsit ne-am spus de un sat. Bă, salut! Păi știu. Da, băi, serverul nostru are lag, trebuie să-l plătim luna viitoare și da, are lag. Ce amice? Amicul Legumă nu știe să joace Minecraft. O, găsi un chest? Na, cine colectăm mă chestul ăsta? Amice, tu-l colectași, bă? Amice. Nimeni. O să facem primul episod o să apară la mine pe canal, al doilea la Sălbatic Frost și al treilea la Legumă. Nimeni. Da, așa sunt oamenii din familia Obret. Ce să le faci? Bă, nu faci familia asta. Ai, unde e? Stai să-mi iau și lemn. Ce mai mă? Acolo. Le iau lemn, frate. Păi da, nu fac așa. De ce dacă nu știu care? Amic de lăută, n-am înțeles. Amice? Da, amice. Amice. Ce amice? Știu. Și pe calculator de la noastră, amice? Da, pe calculator de la noastră. Bă, amice, dă și mie niște cobblestone. Eu mai dai pentru un pice. Da, bă, și mie 3 bucăți. Hai, amice, hai, te rog, amice. Așa. Mersi, amice. Mamă, așa 7 bucăți, amice. Legumă? Eu mai am mâncare. Bine, atunci nu o să fac nimica. Îmi iau și o sabie. Cine vrea mâncare? Cam eu. Nimeni. Deci eu am pâine. Am mere. Bă, nu mai luăm mere. Nu folosim merele. Păi? Bă, o să ne trebuiască pentru Golden Eagle. Da, Legumă, lasă-l pe amicul, că amicul nu știe Minecraft. Cine face? Mai dădeai și piatră și acum ce faci? Păi nu mai trebuie piatra ta. Amic, nu și urât. Hai să facem că o să trebuiască la enchanting table. Bă, amice, mă uit la amice. Nu știu niște cabă și chestii. Nu o să caut iron. Bă, așa, mă duc la iron. O, amice, ce faci, amice? Dă și mie care, amice. Stai. Midu. Bă, n-am mâncat de bloc. Care vrea să-l fac cu toporul? Nimeni. O să încercăm să facem dragonul, dar cu amicul să... Amice, de ce n-ai skin? Cine mă? Cine amice? Eu? Bă, de ce bătrâți mă înclopot? Nu eu, amice. Amicul cel urât. Nu mă, amice. Nu mă, amice, nu mai, dacă am 0 inimioare, bă. Amice, gata. Amice, gata. Vezi, nu te lua de aia. Eu sunt un bitiv și asta, bă. Ce mă, n-ajungi la gata, mă. Ce-ai zis? O să ne trebuiască și firma, adică nu știu. Da. Facem? Aveți deșert aici aproape. Deșertul e lângă noi. Ce? Nu mai caut deșert acolo. Bă, mă o să caut cum se numește, mă o să caut mina. Savana, ăsta, da, savana e. Bravo. Mă o să caut cum se numește de la. Ce faci, amice? Mă caut pentru care de deșert. Vii. Mă o să caut iron. Du-te. Îi dai și un iron, amice. Găsi iron! Îi dai și un amice, da? Da. Să-mi dai și mie 3 bucăți. Să am gură. Mamă, cât iron găsi. Amice? Bă, strângem pentru armură.
Matei. Voi că a zis, da? Amic prost și urât. Amicul cum face gluma cu el. E foarte amuzant. Să-mi bag. Mamă. Nu mă găsi. Bă, de mine. Bă, știi, bă, frumos, băi, amice. Băi, amic urât. Bă, amice. Ce amice? Negumos. Bă. Bă, what? Ce aici? Bă, e o gaură făcută de pământ la mine. Legumă e căsătorit. Mai e o gaură mea. Că mă văd Iron. Hai că mă duc să minez Iron. Bă, deci acum dacă vă duceți la discotecă, vă duceți fără mine. Am înțeles. A, ba, amice. Hai, Dumnezeu, ține-te. Cine te-a pus de tine, bă? Bă, tu ai acum pe aia, cum o cheamă? Bă, de una mâncare. O, că știți ce o să vină vremea, amice. Bă, de una mâncare! Bă, dar era pe server, amice. Amicii mei. Ce server? Mănâncă după jumătate de oră pâinea. Bă, stați tuturor amici. Eu trebuie să mai fac și niște lucruri. O să vă las link-ul la bani de descriere. Codul jocuri ieftine pe Neba, codul Bercea pentru reducere. Sănătate, amice. Avem bani de ice. Iată, e bine. Dacă facem picnic de sănătate, e bine. Amice, ce faci, amice, acolo? Mamă, uite urși pe la amice. Polarul. Mă duc să mă mâncare. Sunt un vânător foarte bun. Bă! Bă, nu mai da, amice, amice! Bă, nici nu mai da. Amice, eu măcar sunt blând puțin, nu? Mama, ce băieți, ce skin are amicul? Ia uite pe amicul. Ce eu? Bă, nu mai da! Eu nu am mâncare. Amice, unde ești? Bă, trebuie și de mâncare, amice. Gata, bă. Bă, legumă, unde ești? Sunt, iau sugar cane. Ok, ia și vii acasă. Mamă, am găsit sugar cane de la mare de 4. E bine. Amice, amicul meu. Ce, amice? Da, amicul meu. Care din noi? Păi tu nu ești amicul legumă cu mine, tu ești legumă cu mine. Amice, eu sunt amicul, adevărat. Bă, trebuie sugar cane. Nu, dar la Enchanted Table. Păi am eu, mă mâncam așa. O să facem păstăria asta și mob spawner și de toate, băieți, o să facem. Ce? Da, fă și tu ferma de sugar cane. Eu? Dă-mi. Hai, amice. O, 26 de sugar cane am. Bă, amice. Ce, amice? Eu cred că-mi fac armură. Eu cred că-mi fac armură din pielea asta de vacă, că-mi dă numai Nu-ți face, amice! Amice, nu-ți face! Da? Amice, ne trebuie să facem Enchanting Table, amice. Cărți, ne trebuie cărți. Legumă, cred că nu să luăm pe amicul să batem dragonul, că amicul nu știe de Minecraft. Ce vrem, nu? Băi. Ăsta, Becica. Ce, amice? Ce legumă? Na, pune și mie crafting table-ul ăsta pe jos, că mie nu prea merge. Deci că luam așa Bercioica bătrână. Dacă nu mai ești. Eu cu Bercioica bătrână, că nu. De care e Bercioica bătrână? Că nici nu știu. Nu știu. Mătama! Ma. Midu! Te-ai zis-o. Mă, ce m-a strigea voastră de șpuie, să vă jucați. Amice. Își fac un iron. Hai. Ba da. O să vă las clanele lor în descriere, dacă o să
O să... Dacă legumă își facem. Bă, eu bat Iron Golem. Nu, ai amice, ai să batem. Hai că bat eu, îl bat eu. Bă, găsi, eu știu că nu, da, eu. Vin și eu acum, dar bă, atacă dacă eu nu de inel. Nu. Bă, dar eu n-am mâncare. Cred că mănânc măr. Dar nu am mâncat, bă. A, băi, trebuie, bă, atunci. 5. Fii atent. 2 și fac și eu, ca să fac și eu un pic extra. Bă, mie trebuie mâncare, eu mor. Bă, trebuie să ne culcăm, bă. Na, amice. Ce amice? Ăsta, peștea. Na, n-am pat. Culcă-te și tu. Uite. Aici. Vezi că te pusă și pe lângă el. Dă-te de acolo. De amice. Teatru. Amicul eu amice, dispărut. Nu știu, amice, erau pe server. Amice, eu murit. N-am plătit serverul. Dați-mă mă jos din patul meu. Cum fi rația aia de det? Nu, dați-mă mă jos din patul meu. M-am auzit de tot, mă jur. Hai, culcați-vă. Aoleu. Bă, dă-mă TP la amic. Nu avem voie amice. Să dăm TP. Amice, ai de pe server și intri după amice. Nu mă dau pe spectator. Nu poți, lasă. Amice, nu. Amice, ai de pe server, amice. Bine, amice. Gata, intră, amice. Unde ești, amice? Să explorezi pe aici. Gata. Bă, nu știu nici unde sunt. Da, o să apară și episodul la legumă și la sălbaticul. Dacă mă duc să explorez pe aici. Bă, știți. Bă, uite fân, găsi fân. Unde ești, amice? Găsi fân, să ne facem fân, mâncare. Găsi fân să ne facem fân. Așa, ăsta e, vezi? Găsi fân să ne facem mâncare. Nu știu, amice, unde e amicul nostru. Bă, găsim cu un village. Nu cred, amice. Nu mai e village-ul nostru, e village-ul nostru, că-l văd pe amicul. De amice. Unde sunt aici, mă? Nu sunt, eu sunt în alt village, eu sunt alt village. Mă jur. Unde l-aș amice? Pe unde o așa, amice? Pastel. Nu mai știu eu. Aolo. Doamne, s-a fi pierdut. Tu, Timp coordonate, amice. Nu știu unde acolo le luam. Nu, am găsit F3, apasă F3. F3. Sunt la coordonatele secțiunile la... amice, nu știa amicul să... Apasă F3 XYZ, acolo. Se arată. XYZ. 792. În spate, bă, amice. De partea asta, amice. Amice, în spate, amice! Mă, amice, păi stai aici, da, păi Da, amice! Găsi sat, găsim un sat. Da. Păi, amice. Mamă, dar unde este dusă ăsta? Știu, amice. E nebun, amicul. Trebuie să vedeți voi. Mă auzi, o puțin, că mă cupa. Auzi, cine la de savana, cred că. Auzi, mă duce pe lângă savana, te pe lângă savana. E aici. Da, auzi, eu știu unde e savana, în partea aia. E aici, lasă mă uici aici. Nu moară la mice, dă poison, te moară. Nu e mă witch, e witch de la Levi, e witch. A, amice. Amici, nu-i fraierește. Ma, pâine mere. Sugar cane, amice. Și-au făcut platate. Ia-l tu, amice. Ok, amice. Mamă, găsi mere. Faci. Găsi mere. Amice, găsi mere. Eu mă aud după faci. Mă înaintează, că vin și eu după tine. Ok, amice. Amice. Mamă, vrei leather. Ce are mă aici? Bă, găsi potato, găsi cartofi. Ok, amice. Bă, noi leather. Avem nevoie, amice. Leather, e bun. Avem cartofi. Și cât leather am? Am 6 leather. E bun, amice.
E bine. Dar să nu consumi, ai grilie. Bă, găsi o vilă. Găsi o vilă, o casă vilă. Nu cu ea. Nu știu că și au ceva în ele. Amice, hai că vin și eu după tine. Ok, amice, ok. Uite lavă. Amice, trecut și pe lângă o lavă, amice. Găsi emeralde, găsi mere, găsi de toate, mă jur. Amice, trecut și pe lângă lavă. Pe lângă o lavă, trebuie pe lângă o lavă. Ah, ok, pe aici. Aici este o tră pe loc, că nu te mai văd. Ok, amice, sunt fix în față, de lângă lavă. Ah, ok. Lava aia mică? Da. Amici, am emeralde. Bine, amice. Am emeralde, mă enervează. Bine, amice. Amice, trecut și un munte, amice. Da, trecut un munte. Ok, amice. Înseamnă că pe aici. Știu. 2 sate, aproape unul lângă altul. E bine. Nu, chiar. E la 700 și... E la mai multe coordonate. Un pic alag. Un pic alag. Și mie. Amice... Ce, amice? Eu trecut prin muntele ăla. Trec pe lângă muntele ăla. Și de acolo castel mare. Amice! E gheață. Locuri de gheață. Nu știu unde sunteți voi la gheață acolo. La 700 să mă uit iarăși. Dar vă uiți și fără să la cum se numește? 795, 190. Amice, trecut și pe lângă o apă, amice? Sau trecut și prin apă? 180. Eu sunt... Ui, veniți după coordonatele alea. 790. 997. Băieți, cam atât a fost cu acest episod. O să ne vedem în episodul amicului, sălbaticului. O să facă și el un episod. Da, eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe buton, să dropiți butonul de like și noi ne vedem pe data viitoare. Pa! Bă, mai e aici, cum se numește, mai e un aeroport.